șapte faină, lelelele, îmi strică scop, nu mai măi.
la mulți ani tuturor românilor, cu sănătate și bucurii. Trăiască România! Trăiască românii! 100 de concerte v-am promis, 100 vom face. Doamne ajută! La mulți ani! Vă mulțumesc, băieți! De parcă am fi cântat de când lumea. Doamne ajută! Vă mulțumesc!